Salut! Noi suntem Cocolic și bine ați venit la Profa cu mustață! Sub nase creață. Sub nase creață. Și sub rase deasă. De deasă. Cu păr. Și are spatele cât o masă. Cocolicilor, haideți să rupem butonul de Cocolic pentru like episoade, Profa, da? Dacă merită, să vedem, nu uitați, Cocolicilor, câte like-uri adunăm, atâtea fire de mustață are Profa. Hai să vedem cât Multe. Este de deasă mustața. Cocolicilor, uite și tu ce ce cu manicura asta? Ca să cucerească, să ce știi tu, fata? Cred că... Eu am prinsă că se pregătește de nuntă. Wow! Uite câte sunt! Oh my god, face și yoga! De okay. La prima, plain concrete. Hai să vedem cum... Stai puțin și-o pus iubitul să-i facă statuie? Deci, ca să nu uite. Deci astăzi va merge la spa. Și noi o să învățăm. Stai puțin, asta își permite spa? Păi da, Felis, că a început școala. Dar părul de pe spate nu și-l permite să iau. Păi poate merge la spa o dimineață de tuns gazon. Că aia, parcă trece așa face prin spate la ea cu părul. Cu motocositoarea? Da. Face... pe spatele, știi? Și se strică lama, trebuie să mai schimbe. Trebuie să-i facem... ea vrea să aibă o zi ușoară, dar nu o să-i o facem grea. Da. Da, pentru că îi facem aici farse. Haideți să-i dăm play, cocolișilor. Wow! Cât e matahala! Frate, mi se pare mie să mai mare decât casa. Scrie statuia libertății. Ia uite, bă, ce lucrează, bă, proful, uite, bă! Stai puțin, că el e, de fapt, constructor. Oh my god, iubi! Ce zice? Fac asta pentru că ai bani! Că ai bani! Când mă iubește pe mine. Hai de mine, am găsit un bărbat care să-mi adore gușa. Îi zice, fă-i puțin gușa mai mică, iubi, acolo. Să-mi fac și manicura. Dar... că mi s-a dus de la ta scărpinat. Ok, deci închidem aici, nu? Da. Așa, închide. Dă-i click de dreapta. Click de dreapta și haideți, cocolicilor. Find cement. Găsește, Cristina, găsește cement. Haideți, fraților, să găsim cement. Unde credeți că da, nu știu, tu joci. Eu aș fi căutat cu pivnița prima oară. Pivniță? Asta e care pivniță? Stânga. Da, asta nu e pivniță. Nu-i pivniță, este camera de scule. E, acolo aș pus și macaroale, ci că... murături. Cement. Dar nu se pună murături? Ia să vedem, este pe aici ciment. Nu știu, descurci tu. Nu este pe aici ciment. Dar ia ranga baranga, chestii, ce faci, cocosule? Stai, dar cum? Las-o că are ea nevoie de ea. Ea face sport. Și, are nevoie și de alte chestii n-ai, dacă ai un lac, las, mai contează, da, că doar te descurci tu. Ajunge. Eu cred că ea este aici, în spate, lângă piscină. Păi da. Dar se duce în partea aia. Las că ea nu vede de mustață, din profil nu vede că vine mustață așa după. Aoleu, stai puțin, de asta încă lucrează? Du-te la, vezi cum lucrează. Dar dacă mă prinde? Eu nu te prinde, Cristina, că el gândește la banii lui, la profă. Uite, vezi că mă prinde. A, doar așa să te vadă și te-o prins. Da. O, pe nașul, dar am crezut că alergă după tine. Nu, că păi de unde să știu? Dar e prima oară când vii și eu, iubitul. Ăștia sunt mână în mână. Dar ei se pregătesc de nuntă. De nuntă, cocos. Da, deci se pregătesc de nuntă, cocolișilor. Vor să intre în formă, știi, să-și facă siluetă. De aia merg la yoga. Merge la spa, se arate foarte bine și face statuie. Știi, ca să vadă invitații cât de mult o iubește iubii pe ea. Ah, face nunta în curte? Da, pentru că așa fac aia bogătași, știi? Sarmale. Aia bogătași fac la ei acasă. Wow. Dar nu auză file de păr. A, cred că îi pune o căciulă. Uite, bă, ce bagă la sculptoare. Nu ne mai atingem de el, dau skip, da? Așa, da. Iubi! Deci nu ne mai atingem de el, pentru că el e soțul ei, până la urmă. Urmează, acum nu e, Cristina. Ar vrea să aibă banii ei. Ar vrea. Profa este sus. Așa că mă duc pe aici. Uite, am văzut aici, ok. O iau, dar e de la casă? Aia se cheamă, find something to collect cement. Găsește ceva care să pui cimentul. A, păi vreau o găleată. Hai să vedem unde, mă duc la bucătărie? Păi de unde să știu, femeie? La bucătărie vine, pe jos. O să vină, nu? Păi du-te pe scări sus atunci dacă ea vine pe jos. Nu, stai, nu. Nu sunt sigură, nu. Nu e sigură. Ok, deci hai să vedem aici. Găsim aici o găleată ceva? O găleată zici tu? Păi cimentul, un cancioc, găleată. Găleată, un cancioc, ia stai să vedem. Chibice. Poate în pivnița aia de jos trebuie să fie ceva. Să știi că e tot în pivnița. Du-te pe scări, du-te. Uite, vai să nu vină profa după mine. Du-te pe scări, de că ea nu până vine ea, du-te. Vai să nu vină după mine, vai să nu vină. Aia în fața, du-te. Aoleu, mi-e frică. Dă una după cap. Închid ușa, nu? Cum vrei tu. Hai să o închid, că nu vreau să știe că-s aici. Ai făcut gălăgie. Ce-i aici? Ce-i aici? O rangă barangă, ia o să ai niște una. Hai să luăm și noi rânguța asta. Rânguța! Uite și tu faci breakdance! Wow! Asta e dansul de la nuntă, știi? Dansul la nuntă. Dansul mirilor. Ce-i asta? Era ușa asta până acum aici? Nu știu, du-te dacă poți deschizi. Ia stai să vedem. Cu cheia asta? Păi nu cu cheia, că n-are lacăt. A, nu. Ok, hai să vedem. Aici n-am găsit nimic? Nu, n-am găsit nimic. Sigurile. Hai să dăm pe un indiciu, Felix, vrei? De primul minut, de pe indiciu. Dai pe indiciu, hai. Hai să dăm pe un indiciu, că strălucea aici. Strălucea, nu de alta. Find a bowl to collect cement. A bowl. A bowl.
Haideți să vedem dacă găsim un castron. Și unde găsești castron, femeie? La bucătărie. Păi acolo unde ți-am zis-o că la bucătărie găsești totul. Da, am căutat o găleată. Păi și am zis ceva, poate o găleată. Eu am zis sau un cancioc. Aoleu, vezi că vine. Uite în față, față, față. Am intrat unul în cap. Față, și închide-o și la bucătărie. Uite, uite, am văzut pe tine acolo. Te-am văzut, te-am văzut. Te-am văzut, fugi, fugi. Fugi, fugi în față. I s-a părut, i s-a părut. Caut un bol vâlă. Un bol vâlă? Unde e bolul, frate? Păi sunt multe sertare. Aoleu, vezi că vine. Vine? Vine, că nu mai pot de frică. Nu să știu. Da, vine, fugi în fășa de față. Aoleu, aoleu, merg, merg strâm. Merg strâm. Ce se întâmplă? Aia, stă pe ăsta. E frig. Ia uite cum, e frig acolo. Este frig la... La mustață. La mustață, aoleu. Exact așa ai deschis-o. Ia să vedem cocolișilor pe aici. Un bol, frate, nu găsesc un bol. Ai căutat peste tot în bucătărie. N-ai căutat peste tot. Uitat, așa, dar hai să mai mergem. Haideți să mai mergem cu cocolișul să vedem dacă găsim bolul. Un bol, stai, unde vine? La merge la scări sus? Nu, unde merge? Auleu, auleu. Hai că ea pleacă afară. Să se ducă afară. Ia ca toate sertarele, sertarează-te. Hai, hai, hai să vedem aici. Dar nu știu unde-și ține asta gospodina bolurile. Se uită la televizor. A, uite că poți să cauți aici sus. N-am știut. N-am știut nici eu. Ia să vedem, ăla nu se mai poate. Măi, ce mobilă șmecherare, dar nu știu dacă e aici sus, Felix. Păi da, caută, ce totuși zic eu? Ia. Vezi că vine, am crezut că vine la bucătărie. Du-te la etaj. Mă duc la etaj? Prin față, pe aici. Haide, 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 haide. La limită, frate. N-a caută bovulă. Hai să vedem. Găsim pe aici vreun bol. Și secretul este plin peste tot și vezi ce găsești, știi? Da. Poate nu dai în cutia aia, poate ar fi o idee bună. Am dat cu spatele, n-ai văzut? Cu spatele. Poate e la baie, Felix, că acolo aș face coafiura. Își face coafiura. Și găsim vreun bol. Își face coafiura, cocozule. Mi-ar zice și unde e bolul ăla, dai indiciu. Păi, uite că a venit, e pe urmele mele. Păi zice dacă dai încă un indiciu. E pe urmele mele, cocolicilor. Încotro să mă duc. Poate în camera asta este vreun bol. Uite-l. Uite-l, vezi? În camera asta. Use the bol to collect the cement. Bine, și unde ne ducem să colectăm cred cementul? Cred că la... poți să sari. Poți să sari? Dar nu pe aici, că n-ai loc, ești și tu lată. Eu nu sunt lată, Felix. Eu sunt perfectă. Cred că trebuie să furci ciment de la ăla. Trebuie să furci ciment? Hai să da, dar trebuie să mergi așa pe la spate să nu te vadă. Aoleu, serios? E unde? E la 6, e la 6, e la 6, e la 6, am vrut să văd ce mai prin camera, poate să mai trebuia ceva. Am vrut să mă duc la el, știi? Păi da, dar nu mai bine... La, nu. Lasă, lasă, du-te la el acum. Dar stai că ea e afară. Și puteai să o colești, lasă, fă ce vrei tu că te descurci. Ea tu, că e afară. Ești gameriță. Nu, uite că mă duc înapoi sus pentru că ea e afară și vine după mine, Felix. Faci ce vrei tu, mai vine înapoi în casă, ai rezolvat multe în viață. Da, nu, că mă duc pe aici pe sus, știi, uite. Da. Vin aici unde ai zis tu că să mă mai uit prin casă, dacă mai găsesc ceva. Mai găsesc oare? Da, îmi trebuie să vezi. Băi, eu mă duc la el afară. Dar unde e el? Din partea aia alta casei. Hai să vedem cocolișilor încotro ne ducem. Ideea este că trebuie să mergi cumva prin spatele lui să nu te vadă. Hai să încercăm dacă mergem prin spatele lui pe aici. Sar? Da, sar dacă vede. Ce mă întrebi? Tu te joci! Uite, uite, pentru că știi de ce te întreb? Că nu vreau să rup pe aici ceva. Lasă că dacă îți rup se repară cu super glue și picătura. Vedeți, am e frică să mă duc la mergi, el. Mergi pe la capăt să nu te vadă. A, el nu mai este, a plecat. Uite acolo, a plecat acolo. Ia ciment. Păi nu aici. Uite, uite, în roabă, nu știu unde-i. Uite că aici mi-a părea cu roșu. Vezi să nu vine, vezi aici, îngăleată, îngăleată, îngăleată. Nu? Unde-i cimentul? Uite, nu știu unde-i cimentul. Aoleu, frate, mi-e frică să nu vină. Uite aici. Și acum încearcă să iei ciment. Now add cement to the bowl. Uite aici? Da. Sau în ma... De aici. Make miss așa. Fugi, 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 fugi! Dă-i-ați bolul! Mi-e frică, las că le iau după. Aaa... Poți să le iau după? Poți să le iau după? Da, magă, poți să le iau după. De ce nu ți le-ai luat? De frică! De frică! Că mi-e frică de ea! Îmi dă una pe cap! Și vezi că trebuie să fugi și de Miss Prof cu mustață. Urcă-te pe scară, ascultă de camera. Urcă scară, scărează-te. Du-te în stânga, sar pe asta ca o... Uaaa! Și acum stai aici jos unde vine. Ia unde-i? Aici jos, sub tine. Nu mai știu mai față. Da, aici, aici, aici. Nu, că ea pleacă de aici. Mai în față. Mă duc? Du-te, hai. Aoleu, frate. Hai să sărim și să mergem repede. Vezi să vezi să nu vine proful Kel. Să nu vină proful Kel. Ia să vedem unde e. Aoleu, vine. A, vezi dacă nu te-ai dus, te-ai dus înainte. Acum el vine. A, dar de ce vii? Du-te după femeia ta! Hai, du-te, că e frumoasă! Frumoasă Aoleu, pentru ce? Să vadă bolul! De ce l-ai făcut din prima, Cocos? Să nu te vadă pe tine, că dacă te vede ăsta instant te prinde! Ăsta e ca proful care dă note mici și absențe. Poate prin spate, așa, încearcă pe la spate. Hai să mergem pe la spate, așa, nu ne vede, știi?
Ține-ține pumnii, cocoleșilor. Hai să-mi iau bolul. Bă, reușesc să-mi-l iau. M-a prins! Uite, are papion de nuntă, ai văzut? Am văzut! Bă, frate! Hai că sunt de la început! Deci, luăm că doar ești gameriță! Sunt! Cocolicșilor, știți că au apărut caietele studențești? Stai că le aduce gamerul! Du-te și adu-le, că sunt geniale! Până tu faci pe acolo! Dar deci, ce le-ai pus aici? Pentru că le-am avut o nevoie de ele. Deci, cocolicșilor, intrați acolo pe site, aveți linkul imediat sub descriere și în sfârșit au apărut și caietele studențești, vi le puteți comanda și imediat alegeți acolo dimensiunea, caiete mici sau caiete mari și aveți și de română și de matematică. Super geniale, deci trebuie neapărat să aveți. Că nu știu exact în ce clasă aveți nevoie de caiete mari și în ce clasă de caiete mici. A cincea. A cincea? A cincea. Ia, ia arată-le, Felix. Deci, ia, arată-le. Acum se poate vedea considerabil mai clar după gamer. După gamer. Acolo când mergeți caietele aveți a 4 sau a 5. Mergeți după gamer în variantă mare. Și aici dacă vreți să fiți nucă de cocos, puteți să fiți nucă de cocos. Dar eu v-aș sugera să mergeți în mare pe gamer. Dar vreau să fie toată lumea nucă de cocos. Ce bă? Da, uitați, e mare, mai mare decât capul nostru. După gamer. Și dacă vreți să mergeți, zic Cristina, uite, aveți un space în față. N-aveți treabă, caiete de română, de matematică de am scos pentru voi. Special făcute cu mânuța noastră pentru voi. Felix, unde am lăsat bolul? în bucătărie l-am pus. Na, nu, în camera aia de DIY. Etaj cu J. Etaj cu Z, stai că profe la etaj. Azi că profe a sus în baie ca să-și pereze mustața, Cristina. Poate așa, și unde e camera aia de DIY? A, da. Asta e, nu? Da. Hai că încep și eu să o... Hai să am timp de colect cement. Uite, și ea după aceea se aranjează în baie. Tu trebuie în baie să-i pui cimentul. A, pe bune? Da, ca să cimentezi mustața. A, hai să cimentăm mustața. Aici e baia? Nu. Hai să mergem pe aici. Aici e camera de muzică. Hai să mergem după camera de muzică. Și mergem așa pe aici, da? Prin copac. Așa. Space și în fața. Mergem și punem. Da, dar când pleacă proful, știi? Dar crezi că el tot prof este? Ca mare față păi, de stai prof, puțin, profii se cuplează cu prof, nu cu altcineva, că doar nu sălbatici. Doar nu sălbatici, ai dreptate. Bă, frate, dar ăsta este și constructor în timpul liber, știi? Păi, Cristina, ăsta e de modelaj, de... Uite la acolo, stai, trebuie să aștept să plece, hai, că el acolo lucrează. Hai, cred că cu fiecare ciocanice, mamă, îi iau toți banii, de meditație și tot așa, îi iau toată casa. Auleu. Trebuie să nu mă vadă. Dar cu munte o luat ca să cioplească pe orangutăniță. Ok, dăm cana să beau niște apă că mi se păi, vreau sticlă. Să mă hidratez. Da, e cana mea. Care, asta? Cana mea sirenă. Da, eu am adus-o. Ia uite cum bea din cana sirenă, da, șmechera. Bă, dar mai scurtește mult. Ce bine este hidratez. Așa, mamă, da, cu burta în față. Cu burta în față, se vadă micii. Hai că nu te vede, acum el nu se întoarce, că dar gabaritul nu se poate întoarce decât o dată pe zi. Deci aici. Puneți bolțile repede, că vine mustaceo. Așa. Și mi-l iau, frate, mi-l iau. Ial. Și vezi că ea vine... Prin care parte vine? Pe aici. Du-te la bucătărie. Nu știu... Stai. Du-te după piscină. După piscină, ia. El în casă? Unde el? Du-te în partea aia. Fugi, da, rachetă, Cristina, imaginează că trebuie să pleci de la școală, mai că trebuie să pleci de la școală. Și acum cimentează-i mustața, că dacă cimentezi la o profă mustața, ai noroc patron în viață. Du-te pe aici. Mă duc pe aici? Da. Pe aici așa? Da. Aoleu, frate. Du-te. Hai să mergem ca pe aici. Ca șoricelul, ca șoboscârțul. Hai să încerc să mă duc repede la ea la baie, nu? Da, la etaj. Vezi acolo unde... Da, Felix, trebuie să fii super atenți pentru că iubitul ei a intrat în casă. El la bucătărie, își mai umple burtica și gata. Așa, știi? Trebuie să fiu cu ochii în 17. Că știi, el nu bea apă, el mănâncă. Acum baia unde îi? E asta din dreapta sau din stânga, care vrei? Asta de aici. A doua. A doua? Să vedem, are intrare de aici. Aici. Vezi dacă aici poți să pui ceva bol. Aici? Bă, frate, unde? În care baie era aia? N-ai fost atentă. Mai și una aparat. Atentă, de aceea ce o femelă. Mai una aparat cealaltă. Hai din față. Uleu. Să merge repede. Ultima din capăt. Aici? Ultima din capăt. Și nu putem trece prin asta. Păi da, poți. Hai să trecem pe aici. Așa. Uite aici! Este! Și acum, carambește-te! Run! Da, pe aici, pe desubt. Dar mi se nu dai de la în bucătărie. Aoleu. Deci dacă dai, du-te acum, pe geam, du-te Cristina, pe geam, fugi! Nu vezi, sare în partea, sar și fugi. Așa. Mamă, dar tu mergi ca Spider-Man. Da, ca să nu mă vadă nimeni. Acum profesoara își va cimenta mustața! Oh my god, de când îmi doream să văd asta, de când eram mic, mă gândeam, eu că cântesc o profă cu mustață, o să pun puțin adeziv și profă să-și dea așa să... Aici rămân, că aici sunt siguranță. Aici siguranță. Așa, hai să vedem cum își cimentează mustața. Vine profesoara.
Pe Sara cu gușa în față. Gușa în față, semn de mândrie. Oh my god! S-a cimentat toată! Oh my god! Stai că acuși... Dar ai văzut gușa cum s-a mișcat? Nu, că gușa nu se mai mișcă. Stai că e pietrificată! Am pietrificat-o pe provă! Am făcut o mumie! Nu mai poate să mai dea patru! Iubi, ce ai pățit? Stai la soare, știi că... Oh! O face cu bor mașina, nu pot să cred, frate! Mamă, cât de amuzant a fost episodul ăsta! Ia să vedem ce o să mai putem să mai facem! Asta a fost super tare, Cristina! Dar de ce eu am vrut să-i cimentez una mustața? Dar ea are păr peste tot! E ca epilarea cu ceară! Să știi, se pregătește de nuntă! Dar chiar toată s-a dat, asta își face pentru nuntă... Toată deci se ia uitați ce mai avem. Următoarea avem yoga! Și următoarele sunt secret, nu vezi? Ai nunta, nu? Aoleu, nu vă mai arătăm yoga. Asta, trebuie să veniți deci, data yoga. Aici. Deci voi ce trebuie să faceți? Să rupeți butonul de coculaj, să depășim peste 10.000 de coculaj pentru profa să mustață. Să aibă cât mai multe fire, da? Da. Și ne vedem data viitoare. Pa! Nu m-aștepta la așa ceva.